Astăzi vrem să vă prezentăm în mod practic cum acționează tratamentul de motor Ravenol Ceramix Pro asupra elementelor metalice din interiorul motorului și care este efectul de protecție anti-uzură pe care el îl efectuează. Și acum o să vă arătăm cu un experiment cât de cât practic cum acționează el și încercăm să exemplificăm cu un lanț de distribuție și o rolă de distribuție. Evident că el în interiorul motorului va fi mixat cu uleiul de lubrifiere, dar în momentul în care el ajunge, uitați-vă ce se întâmplă, cum nu se scurge. Vă rog să urmăriți, el rămâne lipit, moleculele ceramice rămân lipite de lanțul de distribuție de elementele metalice, protejându-le la uzură. Vedeți, a trecut câteva secunde și el rămâne efectiv lipit de elementele metalice și acesta este marele beneficiu pe care îl oferă Ceramix Pro în protecția anti-uzură a motorului dumneavoastră. Vă recomandăm să utilizați acest produs dacă folosiți uleiuri de hidrocracare, adică majoritatea brandurilor cunoscute, sau uleiuri originale care sunt din nou uleiuri de hidrocracare pentru a crește nivelul de protecție anti-uzură în motorul dumneavoastră. Așa cum v-a obișnuit, la Ravenol primiți ceea ce plătiți, produsele sunt protejate împotriva contrafacerii, produsele le găsiți pe internet sau la partenerii din orașul dumneavoastră. Ravenol, fluidul vital al mașinii tale.